Vă salut cu libertate, pentru că tema de astăzi este cea de-a treia din șirul ce nu este iubirea. Prima a fost despre relația sau impactul banilor asupra iubirii. Cea de ieri s-a legat de relațiile corporale influențate foarte mult, mai ales la tineri, dar nu numai, și la adulți, de pornografie. Iar astăzi ce declar cu tărie este că iubirea nu este control. Am simțit-o asta mulți ani de zile, doar că la rândul meu am avut și încă am destule dificultăți în a mă simți necontrolată, dar în același timp și sigură într-o relație. Ca să înțelegem un pic mai bine cum e cu controlul, cred că în primul rând trebuie să clarificăm un pic termenul, sau mai degrabă cum îl percepem noi asupra realității în care trăim. Mari înțelepți ai lumii și, da, sigur, pornind de acolo, chiar și studiile psihologice au pus în evidență faptul că și cumva asta o simțim și noi, nu avem ca și oameni control asupra a ceea ce ni se întâmplă, adică ceea ce numim noi Dumnezeu, destin, de ce ți-e frică nu scapi, știți, lucrurile de genul ăsta. Cumva ceea ce ni se întâmplă nu este în controlul nostru. Ceea ce poate fi în controlul nostru este viziunea noastră asupra vieții sau asupra ceea ce ni se întâmplă. Adică libertatea ne aparține în cum ne construim lumea din afara noastră înăuntru nostru și în funcție de asta categoric cum reacționăm la lumea din afară, bazat pe armonia lumii din interiorul nostru, ca să zic așa, sau dizarmonia lumii din jurul nostru, din interiorul nostru. O să expun așa un pic foarte pe scurt aspecte din teoria atașamentului, pentru că este una dintre teoriile care stau la baza oricărui fel de relații pe care o avem în viața noastră. Și aici poate răspund un pic și Mihaele legată de întrebării legate de relația cu copiii sau cu fiicele. Nu o să intru în foarte multe, nu o să intru deloc în detalii. Cred că ceea ce poate ar fi un pic util de știut și poate vă trezesc interesul să citiți mai mult sau să descoperiți mai multe despre teoria atașamentului. Faptul că, bazat pe moștenire genetică, pe primii 7 ani de viață pe care îi trăim în familie, în general ne construim un anumit tip de atașament, pornind de la 3 poli și practic 3 tipuri de atașament, ca să zic așa. Sunt multe combinații sau mai multe tipuri, o să găsiți în teorii dacă le explorați, dar se pornesc de la 3 modalități de atașament. Unul este atașamentul anxios, adică legat de control. Este atașamentul în care oferim controlul celuilalt, pentru că fundamental
nu avem destulă siguranță în noi, ca să zic așa, și pe relații, studiile arată în general că femeile, partea feminină în general, are predominant acest tip de atașament. Apoi atașamentul evitativ, îi spune. Este vorba de un tip de atașament în care nu oferim deloc cumva controlul celuilalt, controlul există doar în noi, doar că persoana cu tip de atașament evitativ cumva încearcă să aducă lumea lumea externă în propriul control. Deci cumva, dacă vreți, este un control excesiv adus la propria persoană. Dacă anxiosul împinge controlul și îl oferă celuilalt, evitativul controlează mai degrabă pe celălalt. Și evident că există atașamentul sănătos, ca să zic așa, și care se numește securizant sau sigur, în care persoana este conștientă că nu poate exercita un control excesiv asupra celuilalt și în același timp nici că cumva trebuie să încredințeze controlul celuilalt, dar cumva se simte confortabil și sigură în relație cu sine și cu ceilalți, având o încredere în sine, ca să zic, moderată, nu excesiv, astfel încât să pună bariere de comunicare sau să intimideze pe celălalt pe relație. Ei bine, cu astea 3 tipuri de atașament mergem înainte. Anxios, care oferă controlul celuilalt asupra propriei vieți, evitativul, care aduce în control persoana celuilalt, și securizantul, care nu exercită control decât asupra propriei viziuni de viață, okay? Și își o exprimă într-un mod liber și în același timp cu limite. Poate că vedeți grimasa de pe fața mea, mi s-a spus destul de des că nu știu să pun limite în relații, adică că probabil că am tendința să am aspecte din atașamentul anxios, doar că eu nu trăiesc sentimentul de control, adică nu mă simt controlată și nu pun limite, nu știu, probabil că acum îmi justific. Într-adevăr, sunt o persoană care pun puține limite în relații și cumva oamenii mă văd ca foarte sau excesiv de tolerantă. Deci și eu am de lucru la a pune limite pe relații. Da, iubirea nu este control, pentru că cel mai bun indicator al controlului, ca să zic așa, nociv în relații, este abuzul, forma de abuz, diferite forme de abuz. Acum, dacă abuzul fizic este clar și nu este nevoie să insist asupra lui, este evident și este o formă de atașament toxic acolo, categoric, o persoană exercită control excesiv asupra celeilalte și o face într-un mod fizic, prin intimidare și prin a-și impune propria viziune de viață celuilalt, fără a o respecta ca diferită a celuilalt. Există celelalte forme care sunt mult mai cuvântul care îmi vine în minte este perverse, adică care sunt mai degrabă în sfera controlului emoțional sau abuzului emoțional, și în care unul sau ambii parteneri sau da, e valabil și cum îmi vine în minte pe relația mamă-copil, de obicei părintele este cel care abuzează, exercită un control emoțional asupra celuilalt,
prin, știu eu, diverse șantaje, amenințări, manipulări. Practic, comunicarea cumva nu este sinceră dinspre părinte înspre copil sau dinspre partener înspre partener. Este focusată pe rezultat, adică vreau ceva de la tine, și cumva nu este respectată cumva viziunea de viață a celuilalt. Și cel mai bun indicator pentru cei care mă ascultați și vreți cumva să lucrați la relațiile pe care le aveți este cum te simți în relația cu celălalt. Fie că este copil, fie că este părinte, fie că este partener de viață sau de cuplu, este cum te simți în momentul în care intră pe ușă. Ok? Cu sinceritate. Okay? Dacă simți teamă sau simți disconfort, nu trebuie să fie neapărat teamă, înseamnă că e de lucru acolo la relație și nu în a-l schimba neapărat pe celălalt, în a-ți stabili clar propria viziune, a stabili, a conștientiza, practic, a-ți da voie să o cunoști și să o exprimi celuilalt. Fără a sădi vinovăție, fără a-l, controla, ci pur și simplu ne-ai mărturisi cum vezi tu unele lucruri, mai ales acele subiecte pe care știi că celălalt exercită controlul sau tu ai tendința să nu negociezi deloc niște aspecte. Ok? Ce-ar mai fi de zis despre tema asta? Da, deci cumva faptul că cum te simți atunci când ești în preajma persoanei respective, și pe de altă parte a nu controla sau a nu fi, nici nu știu cum să zic, mai mult decât a sta în propria ta viziune de viață, este o muncă pe care în primul rând o duci cu tine însuți. Avem iluzia asta că trebuie sau e nevoie să schimbăm pe celălalt. Nu, este suficient să ne așezăm noi în propria viziune așa cum este ea. Chiar dacă părinților noștri sau partenerilor noștri nu le pare plăcută sau eficientă sau funcțională la un moment dat. Pentru că nu este nevoie decât noi să ne validăm această viziune, fără teama că suntem abandonați, da, anxioși asta trăiesc de obicei, teama că dacă își spun propria viziune de viață sau asupra cuplului sau asupra ce vreți voi, vor fi abandonați. Sau fără teama de respingere, cred că mai degrabă sunt evitativi, focusați, sau de a depinde de celălalt, da? Evitativii sunt focusați pe teama că depinde de celălalt sau că celălalt îi va schimba sau le va întina cumva libertatea. Deci exprimarea propriei viziuni, fără teamă de abandon, fără teamă că se exercită control excesiv asupra noastră, și să așteptăm, să avem răbdare ca celălalt să se așeze și el în propria viziune de viață. Da, mai era o idee pe care vroiam să o expun, și anume aceea că începând să cădem de acord cu ideea că nu avem control asupra ceea ce ni se întâmplă, putem cădea în capcana de a considera că nu avem control asupra iubirii sau relației pe care o avem. Dar de fapt, și poate fi așa o magie, dar și un pic o lăsare în derivă, ca să zic așa, a relației, capcana asta,
Da, putem avea control, poate că putem avea, putem construi încrederea că locul spre care merge relația pe care o avem cu copil, cu părinte, cu această încredere poate fi construită în doi. Și aici este cumva menirea noastră atunci când vrem să evoluăm ca și relații de iubire sau de orice fel, în a ne asuma că unde merge relația noastră depinde de noi înșine. Și orice considerăm că este rupt sau distrus și de nereparat, de fapt poate fi direcționat dinspre relația toxică sau nesănătoasă către a construi o relație bună în orice moment, chiar din acest moment. Și poate începe cu întrebări foarte simple. Vă dau doar câteva sugestii care îmi vin în minte. Dacă îl întrebi pe celălalt cum se simte iubit în relația cu tine, sau dacă mărturisești celuilalt cum te simți tu iubit și prețuit și apreciat în relația cu sine, sau doar dacă adresezi niște întrebări simple. Chiar de curând am avut o situație cu o elevă care are dificultăți destul de mari cu controlul pe care părinții îl exercită asupra ei. Și dacă pui o întrebare simplă, ce preferi? Sinceritate sau nu știu, că dacă punem așa clar că ce preferi, sinceritate sau confort pe relația cu mine? Adică sigur că poți să-ți livrezi o minciună confortabilă pe moment, dar asta nu înseamnă că eu pot să renunț la viziunea mea de viață ca și copil sau ca și partener. Deci întrebări simple legate de ce înseamnă sinceritatea între noi, la ce este utilă, legată de suferințele pe care le avem, pentru că de multe ori, fundamental de aia, încercăm să exercităm un control excesiv sau să oferim celălalt controlul pentru că ne e teamă de suferință. Ori suferința este de acolo de unde ne ridicăm, de unde ne construim ca și oameni. Da, cred că tema următoare va fi: iubirea nu este suferință, sau poate să nu fie doar suferință. Dar, ca și concluzie, iubirea nu este control, iubirea este o trăire de siguranță și libertate pe care o avem în relație, indiferent care este răspunsul celuilalt, fără a controla răspunsul sau viziunea celuilalt. Vă doresc o zi cu siguranță în relații și cu libertate de a oferi și primi iubire.